Ui. Ui. Brr, oameni buni, e frig, dar noi continuăm cu vlogul. Primul articol vom vorbi despre acești fulgi. Ui. Ui. Nu trebuie să fiu în cadru. Pentru prima oară trebuie să vorbim despre acești fulgi. Am aflat că acești fulgi pot ajunge până la 1 centimetru. Asta citind pe pornhub.ro, pe Mercador, pe google.ro. Am scris acolo cât de mari pot fi fulgii de zăpadă. Și mi-au dat ăia pe TPU, toți proștii într-unul. Așa. Mi-au spus că până la 1 centimetru, vede. Bă, cam mare 1 centimetru. Uitați, domnilor, uitați cât de... Ăsta e 1 centimetru, domnilor. Obiceiuri de iarnă. Bă, obiceiurile de iarnă sunt obiceiurile de iarnă. Doar nu fi de vară, toamnă, iarnă, așa. Fetele, cred că și la voi, în anotimpul toamna, iarna și primăvara, iarna sunt. Primăvara, toamna și vara, vă înjură, vă fac proști. Păi, fraților, când vine iarna, e timpul răspunării. Așa că vă spun ceva, nu faceți în pauze, dacă aveți o tirică mai rea, și prindeți-le după ore. Dacă doamna de franceză sau de altceva le dă drumul mai devreme, ați gândit-o. Dar totuși să le prindeți și... să le băgați cu capul în zăpadă. Uitați un exemplu. Hărci. Ploși. Articolul 3. Crăciunul. Să nu spune. De Crăciun. Să vorbim despre Crăciun. Chiar dacă suntem... E pauză. 7 noiembrie, mai avem încă o lună până la Crăciun. Mă, voi îl așteptați pe mușu. Bă, eu îl aștept mereu. Bă, de puțin timp mi-am cumpărat și o casă. Nu treaba, nu contează, vă dau explicații. Ce până cu aceasta te-ai? Așa, mie îmi place să intre pe horn. Bă, dar să nu faceți și voi focul seara de Crăciun. Ce rea vreți să-l ardeți pe mușu și să vină la mine? Da. Lăsați pe el să cadă în horn, dacă aveți de horn de la așa, dacă nu se cadă să vă regul, că și așa nu prea mai avem lemne. Așa. Arde și iar. Și cam asta este despre Crăciun, de Paște. Da, am uitat un lucru important. Ce, că să spula? Cadourile! Nu, cadourile, domnilor. Ce v-ați dorit voi de Crăciun? Vă rog să lăsați comentariile voastre, cu articole hater și la alții, și să răspundeți la întrebarea săptămânii. Voi ce obiceiuri de iarnă aveți? E ce?